bine, m-am regăsit la un nou vlog. Eu sunt David TV și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Astăzi e o zi super specială pentru că astăzi o să facem 19.000 de trofei. Da, băi și fete, o să facem 19.000 chiar aici cu voi. Și vă rog frumos să dați un like în 3, 2, 1 și poate și o abonare, să ne unim familia noastră super frumoasă de abonați. O să dăm așa. Foarte multe trofei pe el. Și dacă mai are loc și pentru 20 de trofei. Am ales să fac acest videoclip chiar acum, să fac aceste 19.000 cu voi, pentru că vă iubesc și dacă dați și un like și un subscribe, mă motiva să fac cât mai multe videoclipuri. Deci așa vă vrea, băieți și fete. Să sperăm că acest meci o să câștigăm. Și? Main character vibes. I-am dat. L-am luat și pe Meg. Cred că acest meci o să câștigăm. Să sperăm că o să-l câștigăm. Getting stomped in the swamp. Free candy! Some drama, please. Toxic Tears by Angelo. That was sketchy. Up, all eyes on me. Trofei o să le ajute super mult. Și mai am nevoie de vreo 6 trofei. Chiar dacă o să pierd acest mie sau o să câștig, orice ar fi în acest videoclip, o să facem 19.000 de trofei. Nu am vrut să fac videoclipul ăsta mai lung, pentru că știu că dacă fac videoclipurile mai lung, cum ar fi, eu am luat-o de la vreo 18.985, de-am tăiat de la vreo 19.860 și durea mai mult. Dacă durea mai mult, sigur pierdeam o grămadă de meciuri. Și acum, na, am făcut videoclipul mai și That was sketchy. Hush mode. Nu am șanse să câștig, dar dacă brawlerul ăsta, am uitat cum îl cheamă, dar brawlerul ăsta e super bun. M-am jucat puțin pe el, dar nu l-am. Giving Cupid Core. E super fan să vă jucați cu el, de-abia
de-abia aștept să-l iau. Mai durează. Să nu scrieți în comentarii că am uitat. Fuck off, baby. Am făcut 19 I'm here to slay. Get out of my way. Yes, bă, 19.000. Cam atât a fost. N-am vrut să dureze atât de mult videoclipul. Pa!